Bă, nu așa se educă copiii cu bătaie și ăstea. Copiii se educă cu vorbă bună, mergi și le spui, bă, nu-i bine așa, nu-i voie să faci aia, trebuie să faci așa, nu? Că l-am văzut și pe acolo la ea și-o bătut fetele, pus-o pe una să filmează și-o bătea pe alții, de bă ăștia acolo pe cameră, pe filmare. Nu, așa e să faci. Dacă faci, educi așa cu bătaie, copiii prind ură de tine și apoi pe când cresc, poate ori îți dau și ei băști înapoi, o să iau să duc mai ales fetele, să iau să duc în lume și cum nu cunosc pe nimeni, în situația bună, probabil își găsesc un bătrân cu bani. În situație mai rea, mă, lucră pe acolo până night până Europa și nu știu ce și apoi dau tăți în ele. Nu bucă că ai dat-o când o fomnicea, mă, să dau și ăia. Așa să face și iarăși muierile vă bateți muierile. Bă, nu trebuie muierile bătute, mă, nu le puteți ține cu forța lângă voi dacă le bateți. Dacă le bateți o să meargă la altul care nu le bate. Sau nu le bate așa rău, le bate mai finuț. Mă, eu de exemplu niciodată n-am lovit o femeie îmbrăcată. Dezbrăcată am mai este, că e una care am aici în bord o pereche de cătuși jos cu care și-o înscorbat și dai pe ale dacă le place. Nu așa e, trebuie făcut, că n-are rost.